dintre cei mai buni jucători de tenis din România, Marius Copil, a primit, de curând, cea mai frumoasă veste cu putință din partea iubitei sale. Vor avea un copil. Mai mult decât atât, Marius Copil a aflat, zilele trecute, și ce sex va avea copilul pe care frumoasa lui Lomodnic îl va naște în luna februarie a anului viitor. Va fi băiețel. Marius Copil a dezvăluit pe blogul său cum a primit vestea că va deveni tată. Stând întins, cu ochii închiși și căștile pe urechi, înaintea unui meci din perioada turneului de la Alcheli, primesc un apel video de la iubita mea. Era foarte entuziasmată și nu știa cum să-mi dea vestea cea mare. După ce mi-a spus că vom fi părinți, am rămas blocat și nu am mai știut ce să spun de fericire. De fapt, am spus un simplu, interesant. Realizând că eram într-o ușoară stare de șoc, mi-a dat puțin timp să înmagazinez informația. M-am ridicat imediat și am fugit către antrenorul meu, Andrei Pavel, care se uită la un meci de tenis, să îi spun vestea cea mare. Eram amândoi foarte fericiți. Am văzut entuziasmul pe fața lui când a început să îmi povestească cum a fost pentru el atunci când a fost pus în aceeași situație, virgulă, povestește Marius Copil. Cu toate că era fericit din cale afară, Marius Copil nu s-a grăbit să își anunțe părinții, jucătorul de tenis povestind, plin de umor, cum a primit mama sa vestea. Părinților le-am spus abia după 1-2 săptămâni. Discuția cu mama a fost comică și a sunat cam așa: eu, mama, vom avea un nou membru în familie. Mama, l-ai dat pe Tor la montaj? I-ai găsit-o fizica? Pentru cei care nu știu, Tor este motanul meu, virgulă, a mai povestit Marius Copil. Bucuria jucătorului de tenis este cu atât mai mare cu cât Marius Copil este liniștit și pentru că frumoasa lui iubită nu are niciun fel de probleme. Ramona se simte foarte bine, are o sarcină ușoară și abia așteaptă momentul magic în care îl va vedea pentru prima dată pe micuțul nostru. Bebelușul își face simțită prezența tot mai mult. Îi place să dea din piciorușe, dar în rest este cu minte. Suntem recunoscători și fericiți pentru minunea cu care am fost binecuvântați. Sper că de acum încolo sarcina să decurgă fără probleme și să avem o naștere ușoară, virgulă, a mai spus Marius Copil. Marius Copil are o iubită fotomodel punct ajuns pe locul 156 în lume. Marius Copil este totuși cel mai bine clasat român în ierarhia de simplu. Și se mai poate lăuda cu ceva. Ramona, iubita lui, se poate lăuda cu forme de fotomodel, iar de-a lungul timpului a făcut senzație pe conturile de socializare datorită pictorii ale lor provocatoare, care-i pun în evidență calitățile fizice. Ramona, iubita lui Marius Copil, postează, în special, poze din vacanțele exotice sau selfie în punct trei puncte, făcute în dormitor, care adună sute relichie în punct trei puncte.